Hey guys, aici Marchician și merg spre magazinul tatălui meu. Da, tata are un magazin ca să ia mai multe chestii pentru Smell Challenge sau cum să o numi, nu știu. Oricum merg după aia spre prințesa mea Shu. Abia aștept să vă mi așa doar de ea. Vorbim când ies de la magazin. Doamne, apocalipsa! Cred că până ajung la Shu rămân fără păr. Doamne, ce afară! Aparent și în baie. Da, bine, vreau să te prind în baie. Ce fac și Marc în timp ce mănânc? Să zici că ești în pădure în patul ăsta. Prima pe listă este Penny Grammy, pe care am văzut-o personal ajutând-o pe Lara să-și scoată zăpada din pantofiori. Nu știu cum dracu am dormit, dar mă doare, mi s-a pus aici un căcaș și mă doare mâna că fac așa. Bună, hibrizilor! Bună, drăgușorii mei! Noi suntem Shu și Marc și nu ne-am mai văzut. Nu, eu sunt Shu și el e Marc. Am zis noi suntem Shu și Marc. Păi nu e bine, eu sunt Shu și tu ești Marc. Bine, eu sunt Shu și tu ești Marc. Nu, tu ești Marc și eu sunt Shu. Bine. Și astăzi o să facem What's That Smell Challenge. O să-mi dați să miros ceva, eu o să miros și o să trebuiască să ghicesc ce am mirosit. Și invers. Și invers. Bineînțeles, cel care miroase trebuie să fie legat la ochi. Credeam că la nas și la gură, Marc. Da, serios? Nu, la ochi. Și trebuie să mă lege la ochi, adică tocmai m-am machiat așa frumos pentru... Pentru voi, hibrizii mei. Oh, e drăguț de Sunt drăguțorii mei și stai acolo. Nu, sunt hibrizii mei. Nu văd nimic, dar mi-a pus pe nas și pe gură. Hibrizilor, nu vă văd. Dar îmi cade căcatul ăsta. Așa. Gata? Ce ia mai de dată. Ce dracu. Ce? Deci nu-mi dau seama, deci miroase a cremă, dar în același timp a ulei. Da. De care? Ulei? E ulei? Da. Ulei? Ulei de gătit? Ulei loțiune de corp? Ulei de uns? Oh, băi, din ce? Și miroase ca Nu știu ce ulei e ăsta. Ok, deci primești jumătate de punct. Ulei de vecini. Foarte în ce hal poate să pun. Asta e cu căpșuni. Nu. Nu e cu căpșuni? Nu. Dar cu ce e? Cu zmeură? Nu. Fructe de pădure? Nu. E ceva de mâncat? Nu. Nu, asta e sigur, nu e milkshake de la McDonald's. Nu. Crema de corp? Nu. Dar miroase a plăcintă de la Max. E cu vișine. Da. Și cu? Mere. Da. Sucul ăla. Ce zic? Timbar? Da. Frate, ăsta bei tu în fiecare zi. Da, nu, cine asta să-l miroase? Eu îl beam, nu-l miros. Mamă, ce bine miroase asta. Nu știu ce e asta, da. Dar nu mai vine mirosul. Gumă. Nu e gumă de mestecat? Jeleu? De-alea de plescăi? Servețele umede. Da. Serios? Da, de care? De care e pula mea cu miros dulce? Nu știu de care, deci de la cur. Poți să ghicești pentru un 0,1 puncte. Și că 0,1. Haide, de care? Și de ce? Căpșuni. Dar cu ce? Nu știu. Nu mai mi-am E cu bucurat. piestică. Să vă vedeți peste câteva zile, doamnelor și domnilor, mâncând șervețele umede. Asta e cremă de aia cu... nu e... cu vanilie? Cu ce dracu e asta cu vanilie? Ia mai de-asta miros o dată. Du-te! Nu știu, nu... Cu
ce dracu e? Nu e cu vanilie, e cu Cum să nu poți să ghicești? ciocolată albă. Ciocolată? Da. Și cum vă place să mă vedeți, doamnelor și domnilor, cu această eșarfă la ochi? Arăți ca Aveți naiba. gânduri porno cu mine, nu? Dar BDSM, 50 Shades of Grey. Hai mă, man. Ce dracu fac? Asta e caldă. Ce dracu? Ce dracu, e caldă, în plan, vrei să-mi dai foc? Puh, asta e lumânare. Da, nu are. De care? Da, miroase în pula mea apurii. Nu știu, e de mere? Și? Scorșoară. Da. Dar n-ai zis lumânare parfumată. E, da, nu! Bă. Asta e mâncare. Mm. Nucă de cocos. Da, aroma. Aroma. Și așa în sine... Lumânare. Oh. Cremă. Mm. Mască de păr. Mm. E ceva cu nucă de cocos, dar nu știu ce e. Ce e? Ce e? Păi nu știu. Nu știi? Nu. Aici scrie ulei de cocos. Păi și ce se face cu el? Poți să-l folosești la gătit, poți să-l pui în păr, poți să-l pui pe corp. Ah. Hai, gros. Și-o ai atins-o! Pe tămâie? Nu. Bă, ce dracu. Miroase a tine. E ceva ce folosești tu. Da. Bă, dar miroase complet a tine. Ce pula mea e asta? Parfum? Nu. Bluza de ta? Ce trebuie? Nu. Le-ai văzut-o? Da. O cartie. Ah, deci, frate, îți miros către eu a tine. Și știi ce face cu el pe acasă? Da, ce miros? Bă, dar să vreau să mănânc. Chipsuri cu bacon. De ce? Bacon. Barbecue, pardon. E cu Nu barbecue. scrie bani. Dar cu ce scrie? Ia, mă, da. Paprika. Dacă vrei să dau unul să gust. Frunzarea așa. Cu barbecue. Pe aproape, dar nu servește barbecue. Bacon. Frigărui de pui. Hai, lasă să-ți dau punctul, se numește grilled stick. Da. Și nu-mi pui panda. Mamă, și mi s-a întins chiar. Ce nu mai asta? Vreau să zic și eu ceva frumos ce nu ți s-a întins. Și eu țin să te anunț că eu am un nas special, am fost crescut de Mă interesează lupi și... Vezi, nu-mi strânge piersul. Gros. E un miros foarte slab. Nu e cartiu ghionul. Este? Nu. E o chiftea? Ce? E mâncare? Nu. Nu e comestibil? De ce mi-ai dat cu el în nas? Te greșeală. Te-ai bătut? Nu. Ulei de corp? Nu. Machiaj. Patrac. Pudră. Pensulă? Nu. Nu știu! Că nu de buze. Păi am zis machiaj! Păi ai zis că e machiaj. Păi da, e pe aproape! Am zis machiaj, primesc 0,5! Următorul lucru. O să miros? Da. Dă-mi să miros. Miroși! Nu simt nimic! Dar am zis să-mi aduci ceva care să miroasă. Ia. Nu simt nimic. Ce e? Nu simt absolut nimic. Zici că ar fi o pungă. Asta e o pungă, bravo! Mi-ai dat să miros o pungă? Un sol de pungi. Hai mă. Nutella. Bă, de
din prima o cunoaște. Încă unul. Și dăm ceva care pute. Șervețel umed. Nu. Șervețel parfumat. Nu. Ce bine mirase gumă, nu? Nu. Ceva comestibil. Nu. Cremă de corp. Nu. Un miros foarte, foarte familiar, nu știu. Gumă! Nu. Buba buba. Nu e gumă. Spray de încălțăminte de mașini. Nu. Spray parfumat. Nu e. Glade? Nu. Nu știu. L-aș bătut? Detergent de vase. Cu mere. Vreau să mirosă multe. Dai să mirosă. Asta mirosea limba unei persoane. Asta e încălțămintea ta. Nu? E bocancul tău, nu? Nu e chiar bocan. E Adidas. Papuc. E ceva de pus șosetă. Cum dracu să miroasă a limbă? M-ar putea cum miroase când te lingi cu cineva. Și depinde și unde se linge, știi? Te învat! Oh, Doamne! Oh, Doamne! Mi-a sunat ceasul. Chilot? Bocanc! Nu mai îmi da să miros deloc. Mâncarea pisicii? Nu. Căcatul pisicii. Corul pisicii. Nu. A fost pisica? A fost una. Ia căcatul ăla din fața mea, mă dau bătut. E scrâuiera de la tine aia portabilă. Ah. Pute. Next. Deci, știți la ce pute? Deci, zici că ar fi un homeless nespălat care s-a dat cu deodorant. Ce? Deci, combinația de transpirație cu parfum te doboară. Miroase a fruct. E un fruct, nu? Da. E... Na, de De înghițit. sirop, Nu. pastilă, medicament. Nu. Băi, tu ce înghiți? Întreb ce gust are. Dă-mi și mie să înghiți. Stai, nu gust. Da, mă, nu, că după te prinzi ce e. Hai, zic că și e După ce ghicești. Hai. După ce ghicești. După ce ghicești. Ai bătut? După ce ghicești. Ghicești sau nu? După ce ghicești. După ce ghicești. Ia mă, scoate limba. Mănâncă. Până mâncare. Mă rog, sunte. Nu, n-are pic de mentă. Vitamina, Nu. pastilă. Nu. Ce mi-ai dat să mănânc? Păi și tu, frate, ce e? Ce e? Crede mă tot? Granule de ceai. E ceai. Chestia asta e ceai. Ceai. Extra dip. Extra dip, a? Am știut eu ce Extra știu. dip. Păi cam ăsta a fost videoul nostru. Doamne, m-am speriat, credeam că nu era pe filmat. Mulțumim că ați vizualizat acest video, ne pare rău totuși că nu facem videouri prea des. Amândoi suntem stresați cu facultatea și bacul.
Dar după ce terminăm, Iar minte. cel puțin după ce termin eu cu Bac, o să facem mai multe videouri. În schimb, mai mult facem videouri individuale, așa că vă rog frumos să accesați canalul lui Shuchi, care va fi pe aici pe undeva. De ce dați băga până fie aici? Bine, va fi aici. Aici. Aici, fii de aici. Da, unde e fața mea. Și spune și de canalul meu. Pe canalul lui, Aici. dacă n-ați observat, și-a deschis și el un canal într-un mare final și... Da, Să fie aici. aici o să fie, aici pe fața mea. Deci da, vă rugăm frumos să vă uitați la videoile noastre. Mai mult la ale mele, că el oricum nu contează. Mă lași. Și da, dacă vă place, dați like, share, ce vreți voi. Și subscribe. V-am pupat. Da, pupăi tu, eu nu vă pun eu pe voi. Da, Voi vă pupați pe mine. Vor poate. Sper că nu e pisica. Nu, o dau la o parte să iau altceva. Deci dacă e pisica aici. Șo!